și bine mai există spre un clip, sumiță, da. Vom continua casa. Da, țin minte parcă că... Stați să văd ce am... A, da, nu ne-a ajuns lemnul parcă. Da, nu ne-a ajuns lemnul. Și să mergem să luăm lemn. Chiar dacă nu mai avem nevoie de mult, dar... Da. Trebuie să stați. Mă duc în pădure să luăm lemn. Da, o să ne mai trebuie să facem pentru casă. Casa o să facem cu etaj, bineînțeles. Și da, nu prea am idee cum se fac. Așa. Da, bine. Perfect. Oare am carne în chest? Hai că strâng lemn și trebuie să mă duc să văd. Că văd, dacă n-avem, trebuie să ne ducem să ne facem hrană, să mâncăm. Că văd că aici nu mai prea avem, doar 2 bucăți fripturi de porc, carne crudă și una carne de oaie friptă. Nu prea. Să sperăm că mai avem în chest ceva. Da, în chest. Oare câte bucăți ne trebuie? Hai strâng 30. Sper să ne ajungă. După aia trebuie să ne ducem să ne culcăm. Acum nu o să fac casa amândouă în episodul următor. Ba nu, poate o să termin acum casa. Oricum, ăsta... Da, perfect, n-avem numai carne din asta. Ce facem asta? Avem din asta și un umor. Bă, ce rămâne de foame. Na, umăr, mâncă ăsta. Da. Bun, ne culcăm și ce să lucrăm la casă. Episoadele o să țină 20 de minute. Mai spus, cred că primele 3 episoade au ținut mai puțin, da. Au ținut, cât au ținut? 15 secunde. Da, 15 secunde numai. Și așa că m-am gândit să le facem mai lungi, că na, dacă tot. Bun, să facem casa. Trebuia să începem aici, dar nu. Adică undeva să când intri așa în față și trebuie să iei termină copul și chestii. Hai să nu îl facem pe ăsta, că nu lucrăm asta. Așa. Să nu știu că... Hai de capul meu. Dar nu mă, hai mă. Bine că de aceea ai venit și tu. Bă, deci nu cred că nu mai am piatră. De capul meu. Ce mă nervează. Deci mă duc să iau piatră. Da. Așa. Și mina aia de... Adică până ajungi la... mina aia acolo, la groapa pe care am făcut-o eu de pe la... Pușcă, pușcă, pușcă. Așa. Mă rog. Până unde merge asta? Să luăm piatră. Luăm 30 de bucăți, să fiu sigur că ne asigurăm că ne ajunge. Și cu ocazia asta fac mai fain și pe aici. Și fac 2 intrări. Ce mai intru așa pentru mine. Bun. Avem și cărbune acolo, dar nu mai luăm. Și venim pe aici, pac, pac, pac. Tu, tu, tu și rapac, pac.
Bun, hai să mergem să... Sper să ne vină. Sper. Nu. Cum a făcut? Nu, stați. F4. Hai de capul meu. Așa. Bun. Să continuăm. Acum o să punem pe jos după ce terminăm. Oare chiar ce le-am prelucrat pun pe jos, că altceva nu prea am ce. Deocamdată. Le-am prelucrat, da. Se pare că tot o să trebuiască iară să mergem după lemn. Acum la primul etaj iar o să trebuiască, pentru ca să-l prelucrăm și să punem pe jos. Da, așa, așa. Trebuiască să mergem să facem o lopată, să săpăm mai repede. Bun. Mergem să ne facem lopata și să ne facem două uși. Și cum mai arată așa, nu? Da. Bun. Așa, să mergem să facem. Fac. Și să vedem un bucată de... Nu știu după ce am luat tot, dar... Hai că... Nu, da. Sper că am un băț. Nu. Așa... Bă, avem aici niște chestii care chiar nu le trebuie. Să le punem acolo. Să vedem noi ce facem cu ele. Așa. Și mergem. Bă, mă mai duc să strâng lemn. Ca să nu mai fac atâtea drumuri. Nu știu. Știi ce cred că am făcut eu o prostie? Trebuia casa să o fac mai aproape. Trebuia să o fac aici mai aproape de pădure. Da, o să cresc eu, o să fac eu pădure. Trebuie. Fă tu. Hai că mai luăm 64 de bucăți de lemn. Pentru că ne trebuie și să acoperim sus, știți, tavanul. Nu numai jos podeaua. De-aia zic să luăm 64. Ne-ar trebui încă și mai mult. Să iau copacii. Pentru că ne ducem și plantăm acolo lângă casă. Cred că am mai spus într-un episod, dar ar fi mai bine aici, de la început, dacă găseam chestia asta, era mai bine acolo să ne facem casa, oricum. Pe casa aia mică nu o să mai folosim. O să luăm tot și o să ducem dincolo. Și chest-ul și tot. Dar asta m-am gândit că lucrurile care îi le trebuie o să le las în casă, da? Alea care sunt așa, piatră, lemn, mult, care cantități mari de lemn, de piatră, am zis că să le băgăm în garderoba aia, în depozit, în altfel să zicem. Oricum, dacă aici în pădurea asta, deja, deci când m-am apucat de salvare, când am început, era pădurea până aici, așa era plin. Și ăștia doi copaci începeau și tot mergeau, aici era plin de pădure până acolo. Deja am luat tot, am luat aproape din pădure. Da, păi mare pădurea, nu. Așa. Bun. Să luăm și copacii ăștia. 3 Bă, nu o să mai fac chestia cu mesteacănii, să iau lemn de mesteacăn, doar dacă ne trebuie, neapărat, și asta. Pentru că, adică, vezi aici 1, 2, dar dacă îți trebuie cantități mari, faci greu. Și, na, mă rog.
Bă, și ce mai vreau să vă spun? Putem juca și San Andreas. Da, dacă vreți, pot să fac și play de San Andreas acum. Să-l și încep. Să scrieți în com. Oricum, încă nu prea în comuri, dar na. Puteți să scrieți că dacă vreți să fac și de San Andreas. Că pot să fac. Că n-ar fi nu știu ce. Da, acum San Andreas e cam demodat la câte GTA-uri au apărut și câte na, da, na, dacă vrei să fac, fac. Voi alegeți. Bă, nu cred! Trebuie să mă duc să... stai mă. Îl pot prelucra și aici. Cum v-am mai spus, trebuie să facem și podulețul. Da. Bun. Hai să mergem... Nu fac acum podulețul. Dar după ce terminăm casa, ca să vă spun ce o să urmeze, o să facem ferma mai mare. O să mărim și ferma. Așa. Hai cât pământ strângem. Da, la asta e bun, îți bun cactușii. Dar pământul ăsta nu o să-l arunc, cum v-am spus, o să-l bag în depozit. Pentru că, na. De exemplu, dacă te duci într-o mină și te înmolești, dai cu pământ din la sus și tot sapi în sus și te pun chestiile alea. Na. Cât am filmat? 11 minute. Așa. Da, e un pic plictisitor, dar n-aveți ce face. Bun, da. Cum v-a zis de San Andreas, puteți să scrieți în com dacă vreți să facem și de San Andreas, ce salvare și facem playlist. Da, ce v-am spus, că o să vină prietenul meu la mine în episodul ăsta, da. N-a mai putut veni, că a plecat la satul mare. Și, da, i s-a întâmplat ceva, nu știu. Nu prea vrut să-mi spună ce, dar dacă el nu vrea, eu nu-l oblig să vină. Hai cât puieți am, câte plantații din alea. Bă, hai, pune repede. Nu mai apuc, știu, să pun pe jos, dar na, că vine noaptea și am putea lucra și noaptea, dar nu, e chiar penal să lucrăm noaptea, că nu se vede bine așa. Hai că mă duc și mă culc și continuăm mâine. Sigur îți dau balei pe afară, dar nu-i bai. Să nu fie creeper. În rest. Așa. Bun. Au. Bun. Să mergem să punem podeaua. Da, acum mult mai bine se vede. Mult mai bine se vede că e ziua. Bun, aici o să plantăm copaci, o să încercăm să facem o mini pădure. Așa. Cel mai plictisitor la casă e când pui tavanul și podeaua. Mai ales dacă e casa mare. Dacă e casa mică, n-are nimic. Nu știu ce dacă e casa mică, dar nu. Uai, deja mi s-au gătat atâta lemn. Și repede să gata lemnul pe survii. Foarte
foarte repede să termine. Deci pe creativ, când faci casă sau ăsta, nici nu observi dacă faci casă mare că cât lemn ai folosit tu sau dacă ai fi, de exemplu, pe creativ și după ai fi pe survival și ți arăta cât lemn ai fi folosit la casă și la tot felul, știți? Deci, cât ai fi folosit foarte mult. Bine, lasă-mă. Că nu știu unde mi toporul. Ia-l, mi prea n-ai să-l iau, dar îl iau. Mai de capul meu, deja mi s-a terminat. Încă o dată. Ce repede să termină. Că nu mai am una de 64. Și mai trebuie să facem și ăla de sus. Da, știți voi ce vreau să spun. Și mai că punem, o facem și pe asta repede, pe jos. Și facem, nu știu, o să fac și camere la casă. Nu o să o las așa. Nu-mi place așa să fie goală, aia. Mai de capul meu, ce repede mi s-a terminat. N-am cap. Așa. Trebuie să mă duc să iau torțe. Am parte să mă vacin, da. Bun. Așa. Punem și trec de partea asta la altă. Deja ai gata lemnul și nu mă uit cât am făcut. Hai să pun toți. Punem așa, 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 așa. Să pun la fiecare geam așa, ajunge. Nu știu, n-am pus oare prea multe torțe. Bă, în față spre multe. Aici. Aici ar lăsat fără torțe. Bun, așa. Să mergem să mai luăm lemn. Vai, ce nu-mi place să iau lemn. Să mergem, că o să terminăm, o să terminăm casa, acoperișul, vreau să spun că o fac o dată așa, și o să aranjăm, să pun ușă din asta, sau ușă din aia înaltă. Bă, să văd, am bucăți de lemn aici. Nu știu, nu pun ușă din asta. Să pun? Nu, lasă, lăsăm ușă din aia care era de mai de mult. Ușă din lemn din ăla. Așa. Deci mai strâng 30 de bucăți. Nu prea lucrez. 30 de bucăți de lemn. Unde mi-s? Vreau să văd câte. 12. Strâng 30. Sau strâng până mi se termină toporul. Oricum nu mai rezistă mult. Nu știu. Bă, toporul știu că nu mai rezistă mult. Strâng până mi se termină toporul. Cum o să se încheie filmarea, imediat o să încheiem pe asta. Fix 30 și mi s-a fie terminat toporul, da? O să pun acoperișul, ușa și cam atât și o să încheie filmarea. Și în episodul 2, ca să vă spun parțial ce o să facem, o să aranjăm un pic etajul 1. Bani. O să-mi pun patul în etajul 1 și o să
o să fac etajul 2. Da. Merge rapid să punem. Că cred că o să trecem de 20 de minute. Cam pe 2, cred că la 21 de minute o să ajungem. 22. Deja am filmat. Ok. Oare cât timp acum are spus? Nu știu, n-aș vrea să depășesc mult. Dar hai acum, dacă ne-am apucat de acopere, să-l terminăm. Nu cred că o să depășim mult, sper. Bun, așa. Bine. Adică, bă, nu mai am topor, ce mă nervează. Hai că mă grăbesc. Așa să punele. Ai de capul meu, deși mă nervează postile astea. Da. Bă, deci nu cred că nu ne ajunge lemnul. Deci, dacă nu ne ajunge lemnul. Ai de capul meu, nu ne ajunge lemnul. Bă, da, ești chiar. Na, ce mă nervează. Nu ne ajunge lemnul. Na, lasă. Da, cu atât. Cam cu atât pentru acest episod. Da, măcar să încheiem episodul frumos, mâncând. Da, cam cu atât cu acest episod și da, salut!